Mai iau una, că e tare bună. Una dintre primele culturi cu care începem anul îngrădinărit este mazărea. Se cultivă pentru boabele sale verzi și dulci. Este o sursă excelentă de proteine vegetale, carbohidrați, vitamine și săruri minerale, fiind una dintre mâncărurile preferate de vegetariani și vegani, dar și o garnitură excelentă alături de carne. Este relativ ușor de cultivat și vom vedea asta în minutele următoare. Voi exemplifica prin două situații în care am cultivat mazărea, în solar și afară. Grădina BioLegumix. Inspirație pentru grădinarii amatori. Mazărea de grădină, sau Pisum sativum, cum îi se spune științific, este o plantă leguminoasă anuală. Se cultivă încă din epoca bronzului, ajungând în zilele noastre la o varietate de peste 200 de soiuri. Putem spune că mazărea este aproape obligatorie într-o grădină organică, pentru că are o acțiune pozitivă asupra solului prin aportul de azot organic și prin îmbunătățirea structurii solului. De ce spun asta? Mazărea are o rădăcină pivotantă, care ajunge până la 1 metru adâncime, dar majoritatea rădăcinilor din sistemul radicular, foarte bogat de altfel, se dezvoltă până la 20-30 de centimetri în sol. Datorită acestor rădăcini, după cultura de mazăre rămâne o cantitate foarte mare de materie organică în sol și, în plus, un lucru foarte important, pe rădăcini, în special pe cele tinere, se găsesc nodozități care conțin bacterii fixatoare de azot și care asimilează azotul din aer transferându-l în sol. Mazărea este astfel, la fel ca și celelalte legume din familia ei, o bună premergătoare pentru majoritatea speciilor legumicole. Vrejurile de mazăre sunt un bun furaj pentru animale sau se folosesc în grădină cu rol de mulci sau în grămada de compost. Spuneam că mazărea este printre primele plante cultivate pentru că este o plantă puțin pretențioasă față de lumină. Mazărea se dezvoltă bine când la începutul perioadei de vegetație ziua este mai scurtă, iar în perioada de înflorire și fructificare ziua e mai lungă. Din această cauză, la noi în țară, mazărea nu se cultivă vara. Solul ideal pentru cultivarea mazării este unul bogat în substanțe organice, bine drenat și cu un pH între 5,8 și 7,5. Mazărea nu se dezvoltă bine pe solurile argiloase, grele sau cele care nu drenează bine, deoarece acestea pot duce la probleme la rădăcină. Putem administra compost pentru a mări permeabilitatea solului și a ușura drenajul apei în surplus. În popor se spune că mazărea se cultivă în mustul zăpezii, pentru că are nevoie de umiditate la răsărire și pentru că suportă temperaturile scăzute, adică este o plantă care rezistă la frig. În consecință, putem să semănăm mazărea în solar în ianuarie-februarie, dacă nu avem altă cultură. Eu am găsit o margine liberă și am profitat pentru a avea mai repede decât afară mazăre proaspătă de o mâncare. Facem un șanț adânc de 4-5 cm, udăm bine în șanț și apoi semănăm boabele cu grijă la distanță de 4-5 cm. Acoperim cu pământ și udăm din nou. Semănăm mazărea și direct în grădină, într-o fereastră a iernii, pe la sfârșitul lui februarie, teoretic, dacă nu avem zăpadă, toată luna martie și putem prelungi semănatul până la început de aprilie, dacă în zona în care ne aflăm căldura vine mai târziu. Se mai practică și varianta cu efectuarea de răsaduri la interior sau în solarii și transplantarea în grădină mai târziu, dar pe mine încă nu m-a convins această variantă. Mai încerc și anul ăsta. Dacă ne uităm cu atenție pe plicul cu semințe, vom găsi toate datele necesare adâncimii de semănare și a distanței între plante. În principiu, așa cum am făcut și pe marginea solarului, mazărea se seamănă la 4-5 cm distanță între boabe pe rând,
iar între rânduri 20-30 de centimetri. Mazărea se poate semăna și în cuiburi, cu 7-8 boabe într-un cuib, la distanță de 40-50 de centimetri între cuiburi. Dacă doriți, puteți semăna și eșalonat, la câteva zile distanță, pentru a avea mazăre proaspătă mai mult timp. Dar pentru că se concelează foarte frumos, mie personal mi se pare prea multă bătaie de cap și prefer să o pun pe toată odată. Oricum, semănând și în solar, voi avea 2 etape distincte de recoltare. Am semănat pe acest strat 2 tipuri de mazăre. Kelvedon Wonder, din semințe recoltate de mine cu 2 ani în urmă, și un alt soi direct din plic. Nu vreau să-i fac reclamă proastă, dar din păcate nu a răsărit. De asta vă arătam anul trecut cum se face verificarea germinării la semințe, ca să nu avem surprize de genul ăsta. Eu le-am verificat doar pe cele recoltate de mine și nu pe cele din plic. Găsiți în descriere toate detaliile despre cum facem verificarea germinării la semințe. În rest, am pus ridiche furajeră sau oleaginoasă, pentru că interesul meu anul trecut a fost să îmbunătățesc structura și calitatea solului de pe parcelă. Atunci când temperatura solului ajunge la aproximativ 2-3 grade, mazărea răsare în 8-10 zile. Dacă e mai cald, răsare și mai repede. După răsărire, plantele rezistă la ger de până la -5-10 grade Celsius. Totuși, e bine să știm că temperatura optimă de dezvoltare este undeva între 15 și 24 de grade. În ceea ce privește asolamentul, adică unde o plantăm, mazărea se poate asocia cu o gamă largă de plante, cum ar fi salata, cartofii, porumbul, ridichiile, morcovii, spanacul și varza, valorificându-se astfel pozitiv azotul fixat prin nodozitățile de pe rădăcini. Totuși, trebuie să evităm asocierea cu usturoiul, ceapa sau prazul, deoarece acestea îi pot inhiba creșterea. Florile mazării de grădină au culoare albă. Sunt dispuse câte 2-3 la subțioara frunzelor și apar la 35-50 de zile după semănată. Atât partea bărbătească cât și partea femeiască se găsesc într-o singură floare și spunem că la mazăre polenizarea este autogamă, deci nu au nevoie neapărat de insecte și se realizează și prin mișcările de aer sau simpla scuturare. Atenție însă! În faza de înflorire, florile sunt sensibile la îngheț și pot fi distruse la -4-5 grade Celsius. Dacă ne aflăm în această situație și apare un îngheț neașteptat, putem proteja plantele cu un mini tunel acoperit cu folie de agril, care le va proteja. Despre mini tuneluri și cum le putem construi am tot vorbit aici pe canal. Găsiți linkul în descriere. Fructul este tip păstaie și are formă și mărime diferite, în funcție de soi. În păstăi se formează între 5 și 12 semințe sau boabe, cum li se mai spune în popor, de culoare verde sau gălbuie și pot avea suprafață netedă sau zbârcită. Și acum câteva cuvinte despre cum îngrijim plantele de mazăre. Pentru prima perioadă de dezvoltare, menținem pământul curat de buruieni. Apoi, pe măsură ce temperaturile cresc, putem să mulcim pentru a menține umiditatea în sol pentru perioada de înflorire și dezvoltarea fructelor, când e nevoie de mai multă apă. În situația de secetă prelungită, udăm plantele cu stropitoarea sau prin instalația de picurare. Dacă tot am avut atâta zăpadă, avem și apă din belșug. Am recoltat-o de pe acoperiș. Cu siguranță, dacă aș fi semănat mai devreme mazărea, era mult mai avansată și ar fi fost și mult mai bine, pentru că ei nu-i plac temperaturile foarte mari, iar eu nu pot să deschid foarte mult solarul pentru că am răsadurile aici. Acum sunt 24 de grade la umbră la nivelul solului, ceea ce nu e chiar rău pentru mazăre, dar în curând ar putea să fie mult prea cald pentru ea. Și tocmai de asta am pus-o așa experimental
O să mă uit exact să văd când am semănat-o și vă spun, vă scriu pe ecran. Iată, ăsta e și motivul pentru care v-am spus la început că putem semăna din ianuarie mazărea în solar. Deci e important să aibă apă suficientă după semănat, iar apoi la înflorire și formarea fructelor. În funcție de soi, mazărea poate crește de la 20 de centimetri până la 1 metru înălțime și găsim această informație pe plicul cu semințe sau dacă dăm căutare pe internet la soiul respectiv. În capătul frunzelor se află niște cârcei cu care mazărea se agață de plantele din jur, fie ele tot de mazăre sau de buruieni, sau se pot agăța de suporturi sau plase pe care le putem atașa pentru a evita căderea plantelor pe pământ și degradarea păstăilor. Eu am pus niște crenguțe de la vișinii pe care i-am curățat în primăvară și am considerat că vor susține bine plantele. Vom vedea! Specialiștii în agricultura ecologică susțin că mazărea este o specie rustică fără exigențe deosebite și de aceea se pretează foarte bine condițiilor din grădinile noastre, pe care le dorim cât mai sănătoase. Avem grijă să avem pentru semănat semințe fără gărgărițe și trebuie respectat timpul de revenire în același loc, adică minim 3 ani. De asemenea, trebuie evitate condițiile care pot crea un exces de umiditate în sol, care ar duce într-adevăr la apariția unor boli sau la afectarea rădăcinilor. Deci nu udăm în exces. Facem și pe mazăre stropirile de rutină cu macerat de coada calului, de exemplu, dacă este un an mai ploios. Acesta fortifică frunzele și crește astfel rezistența plantelor la boli. Recoltarea mazării se face manual, eșalonat, când boabele sunt dulci și crude, în câteva etape, la 2-3 zile distanță, până ajungem la vârf. Oh, ce frumoasă s-a făcut! Ia uitați cât e de înaltă! Super! Asta are 1 metru, uite că vine de aici, din lateral. Foarte fain! Nu știu cum să le scot eu de aici. Acum, că le-am legat cu tot felul de sfori pe care le-am avut pe aici. Așa. Bun, o să desfac sforile astea de sus. O să le dau drumul, dar ca să le recoltez, pur și simplu tai de jos plantele, le las în pământ, rădăcinile. Cum desfacem mazărea din păstăi? Pur și simplu, rupem păstaia, tragem de fir până la capăt și iată boabele. Deasupra unui castron, bineînțeles. O activitate foarte plăcută de desfășurat împreună cu familia. Chiar și copiii cei mai mici vor fi încântați că pot să facă ceva util. În timp ce desființam mica plantație de mazăre din solar, afară începeam să culeg pentru prima dată. Cam așa trebuie să arate mazărea pentru cei care vor să o culeagă fragedă, așa, sub formă de păstăi. Păstăi care se consumă în salate, cu care se face mâncare, ciorbiță, supiță, tot felul de preparate. Este perfectă, așa trebuie să fie, transparentă. Când te uiți la soare să vezi boabele care sunt în formare. Ia uite. Și știți ce am observat? Cel mai bine ar fi de semănat odată cu mazărea câte o ridiche din loc în loc. Sau câteva boabe de ridichi, eventual recoltăm și ridichile, dar uite, plantele astea care se dezvoltă așa cu multe frunze stânga-dreapta sunt tocmai bune pentru a se agăța mazărea de ele și nici nu încurcă. Sunt bune companioni, cresc bine împreună și ne sunt de mare ajutor ca să nu mai trebuiască să improvizăm tot felul de instalații ca să ținem mazărea în picioare. Mie nu-mi place să culeg mazărea de jos. Aici am avut ca îngrășământ verde ridichi, dar le-am tăiat de ceva timp. Uite, sunt aici ca și strat de mulci și bine era dacă lăsam câteva pentru a se sprijini mazărea de ele. Am pus aceste crenguțe de la vișin, dar au fost cam scurte și mazărea a crescut mare și când va face și boabe, sigur nu vor mai fi suficient de bune de sprijin. Și de asta am și pus niște sfori pe care le pot la un moment dat
prinde între ele sau pot să mai bag aici un băț, vor sprijini mult mai bine mazărea ca să nu cadă pe jos. Și acum să recapitulăm. Pe 10 iunie am recoltat ultima dată și apoi am desființat rândul de mazăre de afară, de pe parcelă, semănat pe 27 martie. În solar am semănat pe 7 martie și am recoltat pe 1 iunie. Așa cum spuneam, în solar putem semăna mult mai devreme. Păstăile sunt foarte suculente și verzi și se încing ușor dacă se depozitează în spații insuficient aerisite, maxim o zi, 2 la 20 de grade. Și de aceea e de preferat ca, după ce le-am recoltat, imediat să alegem boabele și să le gătim sau să le conservăm la borcane sau în congelator. Vestea bună e că putem să recoltăm singuri sămânța pentru cultura de mazăre de anul viitor. Lăsăm pur și simplu câteva plante să se usuce până când păstăile devin galbene și uscate, iar semințele zornăie la interior. Semințele de mazăre sunt mari. Într-un gram intră de la 3 la 8 boabe și trebuie să fim atenți la acest aspect când cumpărăm plicuri cu semințe. Dacă scrie pe plic pe ce lungime putem cultiva cu semințele din acel plic, e perfect. Puterea de germinare se menține timp de 4-5 ani. Vreți boabe și mai mari? Cultivați o plantă care face semințe mult mai mari decât cele de mazăre. Bobul. Dați click acum în fereastra care apare pe ecran și veți afla foarte multe detalii interesante despre cum puteți avea această plantă extraordinară în grădinile voastre. Până data viitoare vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate!